Brutală, nemiloasă și încă minoră. Astăzi vă prezentăm viața celor mai periculoși copii din lume. Este inclus un băiat care nu s-a oprit la familia sa pentru dorințele sale mortale și alte abisuri umane la care nu v-ați fi așteptat niciodată de la un copil. Va fi destul de intens și de necrezut, așa că rămâneți cu noi aici la Vezi și Crezi. Să începem cu una dintre cele mai periculoase fete din toate timpurile, care a ținut prima pagină a ziarelor din întreaga lume în anii 90 și astfel a primit numele de Fica Diavolului. Căci Sharon Louise Carr, pe atunci în vârstă de 12 ani, din Anglia, a comis un act irevocabil asupra lui Katie Radcliffe, în vârstă de 18 ani, care îi era complet necunoscută, devenind astfel cea mai tânără criminală din toate timpurile. Cu toate acestea, cazul uciderii lui Katie a rămas inițial nerezolvat timp de 2 ani, până când anchetatorii au dat peste Sharon în vârstă de 12 ani. Abia când fata a lovit din nou la vârsta de 14 ani, atacând mortal o colegă de clasă fără niciun motiv aparent, au intrat pe urmele ei. De asemenea, ea s-a lăudat altor copii cu ceea ce făcuse și a scris declarații destul de explicite și înfricoșătoare în jurnalul ei. Ca urmare, Sharon a fost condamnată în cele din urmă la 14 ani de închisoare pentru ambele infracțiuni. Cu toate acestea, deoarece a avut un comportament din ce în ce mai tulburător în timpul pedepsei cu închisoarea și nu numai, că a continuat să încerce să atace oameni pentru a-și repeta crimele, o instanță a decis că Sharon ar trebui să fie ținută în continuare în arest. Cazul unic a provocat o atenție extremă din partea presei timp de ani de zile după pronunțarea sentinței, nu numai pentru că Sharon era atât de tânără, ci și din cauza naturii nediscriminatorii și brutale a acțiunilor sale. În continuare, ajungem la un minor a cărui profesie a făcut din el unul dintre cei mai periculoși oameni din țara sa. Mexicanul Cesar Raul Mesa Torres, în vârstă de 15 ani, care era asasin pentru cartelul Sinaloa. Cartelul mexican este una dintre cele mai mari instituții de crimă organizată și este specializat în principal în traficul de droguri și spălarea de bani. Tatăl lui Cesar, Raul Mesa Ontiveros, alias LM6, a fost considerat unul dintre liderii cartelului Sinaloa, motiv pentru care fiul său s-a implicat în activitățile ilegale ale tatălui său încă din adolescență. În plus, băiatul a dobândit o adevărată popularitate pe rețelele de socializare, în special prin fotografiile sale în care poza cu arme, ceea ce a încurajat în mod periculos alți minori să se alăture cartelului tatălui său. Cariera sa extrem de criminală a durat însă doar 3 ani, deoarece și-a pierdut viața într-o operațiune a poliției la vârsta de 18 ani. Oricât de neobișnuită ar părea povestea minorului Cesar, se pare că numai în 2019 ar fi existat aproximativ 30.000 de copii care lucrau în cartelurile mexicane. Să trecem la un băiat care este periculos într-un mod complet diferit, dar care, din fericire, folosește acest lucru în scopuri bune. Este vorba despre Ruben Paul, în vârstă de 12 ani, din Texas. Căci Ruben, care se autointitulează un ninja cibernetic, este probabil cel mai inteligent tânăr hacker din lume. Cu know-how-ul său, el reușește să spargă parole, să paralizeze servere și să treacă de firewall-uri în câteva secunde, prin urmare, ține prelegeri în toată lumea care explică cât de repede pot fi exploatate dispozitivele tehnice din gospodăriile normale și din marile companii pentru a spiona oamenii. Fratele său, în vârstă de 6 ani, care este și el interesat de hobby-ul fratelui său, îl susține întotdeauna în aparițiile sale. De asemenea, Ruben însuși a primit deja cereri de angajare din partea unor companii recunoscute din Europa. Cu toate acestea, el vrea să termine mai întâi școala și mai târziu să se alăture, de preferință, FBI-ului sau NASA. În continuare, ajungem direct la două fetițe de 12 ani care au devenit cele mai periculoase fete din Europa prin intermediul filmului horror Slenderman. Acesta este de fapt doar un personaj inventat în cadrul unui concurs online care a devenit ulterior baza unui film în care Slenderman cutreieră pădurile noaptea. Cu toate acestea, fetele Morgan Geyser și Anissa Wire au fost atât de obsedate de acest personaj pur fictiv, încât au luat o decizie importantă la ceea ce trebuia să fie o petrecere inofensivă în pijamale cu un prieten.
pentru că, pentru a-i face pe plac idolului lor, cele două fete au încercat să-l imite și au ucis pe prietenul lor. Drept urmare, Morgan și Anissa au fost găsite incapabile din punct de vedere mental și au fost condamnate la 25 și 40 de ani într-o instituție psihiatrică închisă. În continuare, să ne uităm la Anglia de la începutul anilor 1960 și să ajungem la Graham Frederick Young, în vârstă de 14 ani, care era, fără exagerare, un ucigaș în toată regula. Vedeți voi, în perioada școlară, Graham era puțin prea interesat de lecțiile de chimie, în special de elementele cele mai toxice și periculoase, ceea ce l-a făcut extrem de periculos pentru cei apropiați lui. De fapt, adevărata obsesie a lui Graham de a experimenta cu otrăvuri a mers atât de departe încât a început să amestece în mod regulat mici cantități de otravă în mâncarea familiei sale. Deși nu s-a dovedit în totalitate că este responsabil pentru moartea mamei sale vitrege, a fost condamnat la închisoare pentru tentativele de otrăvire a tatălui, surorii și prietenilor săi de la școală. După ce a fost eliberat ca adult, 10 ani mai târziu, a început din nou să manipuleze otrăvuri mortale și a provocat daune semnificative altora. Acest lucru a declanșat o dezbatere la nivel național cu privire la eliberarea infractorilor bolnavi mental. Să rămânem în Anglia și să mergem la o fată cu care nici măcar bărbații maturi nu ar trebui să se pună. Pentru că Shana Zaintung este cea mai uimitoare campioană de taekwondo din lume și asta la doar 14 ani. A primit o cantitate incredibilă de premii și distincții la care alți artiști marțiali probabil visează toată viața lor. La vârsta de 4 ani, ea a doborât deja mai multe recorduri, a primit centura neagră la vârsta de 6 ani și a câștigat 11 titluri de campioană mondială până în prezent. Absolut unică pentru vârsta ei este și mânuirea sabiei, motiv pentru care sesiunile sale zilnice de antrenament, pe care le postează online, au devenit destul de repede virale. Drept urmare, nu numai că a avut câteva apariții la televizor, dar a avut și primele sale roluri în familie în care a putut să își etaleze incredibilele sale arte marțiale. Cu toate acestea, ea nu a fost încă nevoită să își folosească abilitățile de luptă în viața reală. Să continuăm cu Esteban Carpio din Boston, care a făcut senzație cu următoarea imagine și al cărui caz poate arăta cât de periculoși pot fi oamenii imprevizibili. Povestea lui Caprio a avut ca punct de plecare o arestare care a avut loc pentru că băiatul a agresat o doamnă în vârstă care a decedat la scurt timp după aceea din cauza rănilor pe care i le-a provocat Esteban. Ca și cum doar acest act nu ar fi fost suficient de violent, o altă crimă irevocabilă a avut loc în timpul interogatoriului său. Când a rămas singur cu ofițerul de poliție James Allen pentru doar câteva minute, Esteban a profitat de ocazie pentru a-i lua arma ofițerului și a apăsat pe trăgaci. Apoi a sărit pe fereastra camerei din interogatoriu, care se afla la etajul 3 și a fugit. Cu toate acestea, el a fost arestat din nou la mai puțin de o oră după aceea. Când a apărut în fața judecătorului, infractorul extrem de imprevizibil a fost pus sub o mască de protecție pentru scuipat și mușcat. Continuăm cu un caz cu adevărat incredibil din India și cu un băiat al cărui comportament incredibil și brutal ar putea servi drept șablon pentru filmele de groază. Cu toate acestea, atrocitățile sale aveau să fie descoperite abia după ce a făcut a treia victimă și de fapt pentru că familia sa l-a acoperit. Emerjit Sada își ucisese deja sora mai mică și vărul la vârsta de doar 7 ani. Dar cum familia sa nu a vrut ca băiatul să fie judecat, pur și simplu a păstrat tăcerea despre pierderea lor. Cu toate acestea, când Emerjit a lovit în mod repetat un an mai târziu și în casa unui străin, poliția a aflat despre băiat. Băiatul chiar le-a arătat polițiștilor mormintele și a explicat în detaliu cum a omis crima, fără niciun semn de remușcare. Anchetatorii au mai relatat cum băiatul zâmbea neîncetat și le cerea ofițerilor biscuiți ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Copilul de 8 ani, care avea probleme comportamentale extreme la acea vreme, a devenit astfel cel mai tânăr criminal în serie din toate timpurile. Cu toate acestea, deoarece legislația indiană nu aplică pedepse cu închisoarea în cazul minorilor, Emerjit a fost luat de lângă familia sa și acum trebuie să locuiască într-o casă de copii din India până când va împlini 18 ani.
Există de asemenea femei extrem de periculoase care au omis crime incredibile și violente. Dacă doriți să le vedeți, nu uitați să urmăriți videoclipul nostru despre cele mai periculoase femei din lume. Ne vedem data viitoare, aici la Vezi și Crezi.